În ultimele 3 capitole ai văzut că tot ce facem în lumea asta ține de alegerile noastre. În ultimul capitol ai aflat faptul că tu ești autorul și tu ești autoritatea în viața ta. Acum te invit să vezi, să-ți construiești viziunea și să vezi cum de la o viziune ajungi la o strategie. Apoi, după ce ai strategia, următorul capitol vei observa cum poți să faci astfel încât spațiul tău să fie curățat și spațiul tău să te susțină în a face ceea ce îți dorești. Consider că în momentul în care spațiul nostru ne încurcă sau avem elemente care ne pot scoate din ceea ce ne dorim, ne este mult mai greu. În momentul în care curățăm în avans ce e posibil să ne încurce, în secunda aia suntem unstoppable, unfuckable.